Hai să vorbim despre tot despre mâncare. Corect. Pentru primul câștigător de la MasterChef, succesul a fost ca un cuțit cu două tăișuri. Petru Buiuca a încasat cecul în valoare de 50.000 de euro, dar la scurt timp după terminarea concursului s-a despărțit de iubita lui. Este vorba despre aceeași tânără care i-a stat alături pe tot parcursul emisiunii și care l-a încurajat necondiționat. Petru spune însă că nu mai este cale de întoarcere, iar acum încearcă să-și găsească împlinirea în pasiunea lui pentru gătit. De curând a deschis împreună cu foștii colegi Merzad și Alexandru Cârțu primul studio de gătit din România. Acolo oricine poate merge să gătească și să se pună la curent cu trucurile culinare. La deschidere, foștii concurenți de la MasterChef și-au întâmpinat invitații cu un meniu delicios din care nu au lipsit pui de baltă, pâinea de casă, o delicioasă prăjitură cu brânză și evident a fost Irina Fodor să mănânce bine. A lipsit checul, îl aducem noi. Orice om, indiferent, exact cum e vorba aia, inclusiv omul care nu știe să țină un cuțit în mână, poate să vină să gătească. Practic, poți să-l ajuți, poți să-l înveți, ai timp să-l înveți cum să taie, cum să fiarbă, trucuri și așa mai departe. Adică nu doar îi faci un fel de mâncare și îi spui, ia, mănâncă, du-te acasă. E primul studio de gătit din România. Din fericire, pentru noi suntem singurii și e un concept nou. E locul în care, de la amator la profesionist, vii, gătești, înveți. Avantajul cel mai mare este că suntem 4 sau 5 oameni care gătim toți total diferit. Adică este imposibil să vii în 2 zile la rând să găsești același fel de mâncare. Dacă până acum a întrebat lumea, ok, MasterChef, ți-ai deschis sau nu? Acum pot să zic, da, frate, mi-am deschis. Adică, în sfârșit, pot să spun că am avut ajutor și am avut norocul și Ancora cu MasterChef și tot concursul să reușesc să deschid acest concept. Am muncit foarte mult și muncesc foarte mult și muncim foarte mult. Avem toți proiecte foarte mari. Eu plecând în toată țara, de exemplu, cu un lanț de hipermarketuri. Alex mai gătește pe la Casa Regală, în cazul în care nu se știa. Merzad are evenimente și el prin Pitești, peste tot parteneriate de imagine. Nu ai timp fizic. De-abia am timp să-mi văd prieteni. Îmi programez, în momentul de față, îmi programez prietenii la cafea. Ce părere are familia ta despre modul în care ai evoluat de la concurs până acum? Ai mei sunt foarte, foarte mândri. Bineînțeles că m-au împins de la spate și au zis, hai, așa. Dar au fost și îngrijorați în unele momente, pentru că erau ceva de genul, bă, dar tu te mai odihnești odată? Sincer acum, da. Ei apucă să mănânce ceva gătit de mâna ta? Taică meu mai rar că e plecat din țară, maică mea la 3 luni. Și atunci e foarte, își ia notițe. Deci a ajuns să-și ia maică mea notițe, ceea ce e un lucru ciudat, așa că... E mama, adică ea m-a învățat să prăjesc, să fierb și așa mai departe. Da. Cum stă Petru cu viața sentimentală? Că tot am vorbit de cea profesională, trebuie să existe un echilibru pe undeva. E tumultoasă. În foarte mare exclusivitate. Să zicem că sunt în... M-a luat căldură. Pe bune că mai... Deci ai vorbit despre mâncare, ai fost foarte relaxat. Ai zis de toate pentru toți. Am intrat în partea sentimentală și te-ai pierdut. Da, să zicem că oficial sunt între relații. Nu se știe. Am avut o relație foarte lungă și nu mai am. Aia de care știa toată lumea nu mai e, deci da, oficial ești prima... Oh my god, mamă, ce m-a dat de gol. Da, nu, sunt liniștit, muncesc acum. Petru se ascunde acum în spatele pasiunii pentru gătit. Încearcă, pare să uite povestea de iubire pe care a trăit-o alături de Anca timp de mai bine de 2 ani. Bruneta, despre care câștigătorul MasterChef spunea că l-a cucerit cu zâmbetul ei, i-a fost alături acestuia pe tot parcursul concursului. Anca a fost de altfel printre primele persoane care au aflat că Petru este mai bogat cu 50.000 de euro. Primul MasterChef al României este Petru. Imediat ce am câștigat, am sunat pe mama mea și s-a blocat. Și apoi mi-a sunat prietena, mi-a sunat iubita și au fost cu toții fericiți. Euforia nu a durat mult, căci la scurt timp după terminarea concursului, relația dintre Petru și Anca a început să scârție, iar cei doi au decis să meargă pe drumuri diferite. O să-mi caut echilibru după deschideri și după toate celelalte, da. Există șanse de împăcare? Nu, din păcate nu. Din păcate nu, am încercat, a fost o chestie așa, munca și-a spus cuvântul, dar
sunt 6. Sunt fericit. Acum, fericirea lui Petru are legătură directă cu pasiunea sa pentru gătit. Alături de Merzat și Alexandru va învăța oameni obișnuiți să se descurce în bucătărie ca niște adevărați șefi. Petru tocmai ne-a explicat conceptul. Vreau ca tu să-mi povestești ce gustă oamenii aici, pentru că îi văd foarte încântați. Bun, hai să-ți explic. Deci aici avem orez iranian care tocmai s-a devorat. Nu mai arătăm asta, uite, la domnul farfurie. Orez iranian cu vită, cu curmale și stafide. Avem aici o varietate de sushi. Jeleuri în stil englezesc cu... Deci acestea sunt cu fructe confiate și vodcă. Avem aici niște frigărui mai deosebite. Ne-am gândit să nu mergem pe banalul crevete la evenimente de genul ăsta și am cumpărat pui de baltă. Adică broaște. Da. Niște broscuțe. Am ținut momentul de reculegere. Vezi ce sadici am fost, am despicat în două. Celebra pâine pe care v-am prezentat-o mai devreme este pâine cu brânză de burduf, chimen și ceapă roșie. Aici avem o salată iraniană cu iaurt, castraveți, mentă și speclă roșie. Aia este un fel de tzatziki, grecesc. Acolo ceea ce vezi tu tăiat sunt pachetele de primăvară vietnameze. Avem un tort de morcov. Tort de morcov, vorbesc foarte serios. Deci este o rețetă englezească la baza ei, dar am reinterpretat-o puțin, ca să spun așa. Aici este o salată, sincer să fiu, doamnelor și domnilor, cu ce a mai rămas prin frigider. Nu glumesc, este o brânză marinată în ulei de măsline, busuioc, nucșoară, anason și chimen. Avem varză creață, roșie, valeriană. Inventivitatea foștilor concurenți de la MasterChef nu se manifestă doar în domeniul gastronomic, ci încet încep să acapareze și alte zone de interes. În câteva săptămâni voi lansa o linie de șorțuri de copii. După cum bine știu, am fost 5 ani de zile profesor la o școală particulară unde am făcut cursuri de gătit cu copii. Iar acestea poartă semnătura Nadia Popescu, designer de modă, și sunt în formă de rochiță, bumbac 100% din India și, după cum vezi, se transformă într-o poșetiță, ca să spun așa, și îți împăturești frumușel restul șorțului, nu prea sunt eu extraordinar la împăturit, îl pui în poșetiță și poți să pleci liniștit la grădiniță cu el. Am înțeles eu bine sau tu te-ai ocupat de dulciuri în seara asta? Nu numai eu de dulciuri. Se poate că Alex să mă lase pe mine să mă ocup numai eu de dulciuri? Eu am făcut cheesecake-ul, dar Alex așa a zis, poți să las pe tine să faci deserturile, dar n-a putut să ce fac și un tort de morcov. Uite, vezi? Întotdeauna treburile grele le fac eu. Când ei sunt așa încurcători, ce merg să rezolvă problema asta. Ai emoții mari acum că va trebui să înveți pe alții la rândul tău să gătească. Să știi că am emoții așa în sensul că n-am făcut treaba asta niciodată și am probleme cu anumite expresii, cuvinte care știi, ar trebui să le folosesc în română.